11 în continuare, breaking news la Antena 30 de elevi și de părinți de la liceul Dimitrie Bolintinanu vor fi duși în orele următoare la poliție și la DGA pentru a fi audiați. Polițiștii au venit chiar cu o listă pe care erau trecute mai multe nume. Părinții s-au așezat în acest moment în fața microbuzelor care au ajuns în fața liceului pentru a împiedica pe elevi să plece. Vedem ce se întâmplă în acest moment acolo, vedem în continuare destul de multă agitație. Daniel Călin este în fața liceului Dimitrie Bolintinanu. Daniel, ce spun părinții, ce se întâmplă cu acel microbuz care a venit să ia pe copii de acolo? În urmă cu câteva momente a intrat acest microbuz în curtea liceului Dimitrie Bolintinanu, un microbuz plin cu polițiști. Părinții s-au strâns foarte repede aici, la poarta liceului și amenință că urmează să îi blocheze pe cei care vor să le ducă copiii la audieri. Sunt extrem de revoltați și spun că această presiune este una inutilă, că nu le face deloc bine copiilor, mai ales că mulți dintre părinți susțin că nu ar fi implicați în scandalul șpăgii, scandal care s-a declanșat luni la proba scrisă de limba și literatura română. Sunt extrem de revoltați, extrem de nervoși și amenință în toate felurile posibile pentru a nu reuși ca polițiștii să ajungă să le ia copiii, să-i ducă la audieri. Aceste audieri se vor face în două puncte din capitală, la Poliția Capitalei și la Direcția Generală Anticorupție. Este o listă destul de mare pe care o au polițiștii, sunt în jur de 100 de persoane care sunt vizate. În jur de 6 polițiști stau la ușa liceului și îi opresc pe cei care sunt pe listă, îi legitimează și urmează să-i ducă la audieri. Daniel, ai reușit să afli cum au întocmit polițiștii această listă? După ce criterii au selecționat pe elevii care urmează să fie duși la poliție? Au informații cum că ar fi dat mită, cum că părinții lor au intervenit pentru a note mari la bacalaureat? Cum a fost întocmită această listă? Polițiștii nu au oferit prea multe informații, au zis că pe aceste liste sunt pur și simplu 100 de elevi luați aleatoriu. Știm că sunt vizați în principal elevii care sunt șefi de clasă sau care au fost șefi de clasă în momentul terminării clasei a 12-a. Polițiștii au zis că aceste persoane, acești elevi nu au nicio calitate nici de învinuit sau că sunt suspectați de anumite fraude, pur și simplu vor să clarifice o situație care s-a declanșat în cursul zilei de luni. Din ce am înțeles de la unii părinți, în cursul audierilor și perchezițiilor care au avut loc luni, copiii care au fost duși la audieri au fost presați să spună dacă au dat șpagă și cât au dat șpagă profesorilor. În momentul de față, vreo explicație pentru ceea ce se întâmplă acolo din partea poliției, vreun oficial din partea liceului, Daniel, care să vină să explice de fapt ce se întâmplă și cât e de legal ca acești elevi să fie luați cu duba și să fie duși la poliție în acest moment? Din partea liceului nu a venit nimeni care să ofere o explicație părinților. A fost un polițist care a încercat să amelioreze un pic situația și nervii părinților. Ei le-au explicat că în momentul acesta e vorba doar de niște audieri, că au mandate de percheziție pentru persoanele aflate pe această listă și părinții care vor să îi însoțească pot să îi însoțească la audieri. Până în prezent însă părinții sunt ținuți la poartă și nu au acces în interiorul liceului, deci nu pot să vadă ce se întâmplă cu copiii lor. Am văzut foarte mulți jandarmi, Daniel, care intrau în acest moment pe poarta liceului. De ce au venit acolo? Probabil jandarmii au fost chemați tocmai pentru a se menține ordinea aici în jurul liceului, pentru că v-am zis, părinții sunt extrem de revoltați și au amenințat că ar putea chiar să blocheze mașina cu care copiii ar fi duși la audieri și probabil acesta este motivul pentru care sunt și ei prezenți aici. Te lăsăm să urmărești în continuare ceea ce se întâmplă acolo, să stai în continuare de vorbă și cu părinții și să ne aduci ultimele informații, Daniel. Între timp, Diana Tache, fost ofițer al MEAI și de asemenea Marius Nistor, președinte executiv Federația Sindicatelor Spiru Haret, sunt în legătură directă cu noi. Bună ziua, vă mulțumesc amândurora pentru prezență. Doamna Tache, mă îndrept către dumneavoastră și vă întreb dacă ceea ce se întâmplă în acest moment la liceul Bolintinanu este legal. Cu siguranță că această anchetă este derulată conform procedurilor aflate în cursă. Am toată convingerea în acest sens, numai că mie mi se pare, așa cum și dumneavoastră arătați de aproape o săptămână,
Că este un pic de exces de zel. Vă reamintesc că este o cauză instrumentată cu sprijinul Serviciului Român de Informații, ceea ce presupune cu totul și cu totul alt tip de abordare din partea autorităților. Avem acolo inclusiv ofițeri de la Direcția Generală Anticorupție, despre care personal mă întreb în continuare de câteva zile care este rolul lor în acest dosar, pentru că ei se ocupă cu combaterea corupției la nivelul cadrelor din MAI. Dincolo de această parte care clar este reglementată procedural, pentru că oamenii ăia s-au dus acolo cu niște autorizații de percheziție, cu niște mandate semnate și autorizate de către procurori, avem acest tip de manieră bulversantă prin care inclusiv ceilalți 90% dintre elevii și profesorii sau 90 și ceva la sută dintre elevii și profesorii care nu au niciun fel de problemă în ceea ce privește acest examen se uită consternați, se sperie, există bulversare inclusiv din partea telespectatorilor care văd din oră în oră tot felul de descinderi de acest tip. Cred că se exagerează un pic cu această desfășurare de forță. Cred că ar trebui poliția și autoritățile în general să se uite un pic și pe partea de prevenire, ca să nu se ajungă la asemenea situații, chiar dacă acolo vorbim de fapte clare de corupție, lucrurile ar trebui făcute într-o manieră care să nu sperie pe nimeni. Adică nu poți să vii cu mascat, cu jandarmi, cu cătușe, să sperii, că până la urmă sunt niște copii care au fost puși în fața faptului împlinit, iar profesorii care au cerut această mită, evident ar trebui duși în fața judecătorilor și propuși spre arestare. Bun, există, înțeleg, și situații în care, să spunem, elevii nu au împlinit, de exemplu, vârsta de 18 ani. În cazul acestora vor merge la poliție însoțiți de părinți? Ce spune procedura? Înțeleg că polițiștii au venit cu o listă pe care sunt aproximativ 100 de elevi și că toți ar trebui să ajungă fie la DGA, fie la Poliția Capitalei pentru a fi audiați acolo. Pentru a fi audiați, exact. Chiar dacă nu au împlinit 18 ani, răspunderea penală se face și până în vârsta de 18 ani, din câte știu eu, după 14 ani. Cu siguranță vor fi însoțiți de părinți sau în cel mai rău caz, de avocați. Însă, repet, este vorba despre niște sesizări, este vorba despre coroborarea unor mijloace de probe, cum ar fi interceptări telefonice sau ambientale, pentru că am văzut tot la dumneavoastră prezentat că avem tehnică pusă în cancelarii, în săli de examen de mai bine de o lună de zile de către Serviciul Român de Informații. Cred că se exagerează, de aceea eu simt nevoia să repet acest mesaj, pentru că nu vorbim de oameni acuzați de terorism. Vorbim până la urmă de niște fapte de corupție care ar trebui responsabilizate, evident, dar care ar trebui făcute conform procedurilor, într-o manieră nu neapărat discretă, dar nu așa de bulversantă. Doamna Atache, de asemenea vreau să intervină în discuție și domnul Marius Nistor. Domnule Nistor, în primul rând, unde vă duc cu gândul imaginile pe care le urmărim în acest moment? La un cerc mediatic de mare amploare. Pentru că problema nu este neapărat... Vă propun o secundă. Înțeleg că s-au încins spiritele destul de tare la Liceul Bolintinanu. Vedem și noi ce se întâmplă acolo. Rămâneți cu noi. Este directorul școlii. Vă rugăm să permiteți accesul. Nu are voie în școală în timpul bacalaureatului directorul școlii. Nu are voie. Conform metodologiei. Nu are voie să intre în școală în timpul examenului. Haideți să permitem accesul mașinii. Nu are voie să intre directorul școlii în timpul bacalaureatului conform metodologiei. Haideți, vă rog frumos, cu asta cu camerele. Haideți. Nu vă bruschez, doar vă conduc, sunt polițist. Vă rog frumos. Prezentați-mi legitimația. Comisar Tican sunt. Vă rog să-mi prezentați legitimația, mă legitimez și eu eventual. Bun, la ce după mă prezint? La ce după trebuie să mă prezint? Vă rog frumos. Vă rog frumos. Așa se procedează cu legitimare. Vă rog. Haideți, dați-mă. Dădea peste oameni. Haideți, dați-vă, vă rog. Vă rog, cu camerele mai spate, vă rog frumos. L-am legitimat noi. Noi l-am legitimat. Vă rog frumos, vă conduc, nu cu mâna pe dumneavoastră. Vă rog frumos. Haideți. Vreau să intru să vă răspund. Trageți un foc de avertisment. Avem și noi dreptul ca și dumneavoastră. Un foc de avertisment.
permiteți mergeți? De ce nu permiteți? De ce nu am drept? De ce nu am drept? Dumneavoastră, ce drept aveți să ne luăm copii? Ce drept aveți dumneavoastră să ne ținem? Alo. Da, dacă se poate, vă bag. Da, bineînțeles, nu intră autobuzul aici. Să fie clar. Când trebuie să plece autocarul? Când trebuie să plece autocarul cu ele? Haideți, permiteți. Doamne, nu permitem, nu înțelegeți. Eu intru în liceu. Nici autocarul nu intră aici. Hai, dom'le, facem cordon bălbucat și gata, nu intră. Nu, stați, dom'le, aici. Deci nu intră autocarul. Copilul dumneavoastră este înăuntru în acest moment. Cine ce l-au luat? Daniel, noi urmărim cu mare atenție imaginile, încercăm să și înțelegem care sunt de fapt nemulțumirile. Lămurește-ne tu ce se întâmplă în acest moment acolo. Înțeleg că mai mulți părinți s-ar fi așezat în fața acelui autobuz sau microbuz adus la școală. Despre ce e vorba? Nu pot să vorbesc. În urmă cu 2 minute a apărut o mașină în fața liceului care a încercat să intre în liceu. Părinții au fost nemulțumiți că toată lumea reușește să intre, numai ei nu reușesc să afle ce se întâmplă și au hotărât să facă un zid uman ca să nu mai permită accesul nimănui. Au fost totuși dați la o parte de polițiști. În momentul acesta a apărut un autobuz care este pregătit tocmai pentru acești elevi ca să fie duși la audieri. Da, Părinții sunt în continuare revoltați. Ce bază mi-a copilul? Arătați-ne și nouă ceva. Dom'le, cu ce drept îmi iuri dumneata copilul la autocar? Dom'le, cu ce drept îmi Vreau să vă și eu copilul la salvare în autocar? cadrul medical, sunt copii care le-au venit rău. Nu autocar care se... Abuzivilor! Abuzivi Vreau să sunteți! văd baza legală. Chemați-vă șefii dacă nu sunteți în stare! Dom'le, să vină baza legală, să-mi dea baza legală în ceea ce mă Să vă fac fie ei acum. rușine! Să ia copiii, unde e baza legală? Deci suntem, da, vrem ceva, arătați-ne ceva! Haideți să putem să mergem la declarații. La declarații? Să fie rușine dacă e așa. Dar dumneavoastră Nu mai facem. Telefon la niște copii nu mai poate așa! Veniți să ajutați! Calmați-vă, vă rugăm. Calmați-vă, că altfel nu ne ținem. Dom'le, și gata, dacă ar fi copilul dumitale, n-ai putea să fii calm. Dacă ar fi copilul, dom'le, nu n-ai putea să fii calm. Să fie clar. Am cerut mandatul. Pe cine? Deci arăși ceva, nu? Nimic, sunt demoralizat. Nu se întâmplă nimic! Cum vă numiți dumneavoastră? Dacă se întâmplă ceva, eu pe cine dau în judecată? Sau cine? Pe dumneavoastră? Aveți o răspundere? Cu ce drept îmi spuneți că nu se întâmplă nimic? Nu se întâmplă nimic și gata. Cu ce drept îmi spuneți că nu se întâmplă nimic? Cu ce? Cum vă numiți? Nu, dom'le, niciun autocar. Cum vă numiți? Ne dați cine răspunde. La televiziune să vă retrageți într-o parte, da? Nu se întâmplă nimic. Vă rugăm să vă retrageți. Puteți să faceți chestia asta? Pe laterale. Puteți să faceți? Retrageți-vă pe laterale să intre autobuzul, vă rugăm, da? Veniți și vă prezentați. Domnii de la televiziune, retrageți-vă pe lateralul porții, vă rugăm frumos, da? Vă rog frumos să nu vă lovim. Chiar în acest moment o să intre în curtea liceului un autobuz care este destinat aducerii celor 100 de elevi la audieri. Părinții nu vor să se dea din fața porții liceului, nu reușesc să se înțeleagă cu polițiștii care încearcă să elibereze calea de acces, poarta de intrare în liceul Dimitrie Bolintineanu. Nu știu dacă vor reuși, părinții sunt extrem de revoltați, extrem de supărați și au spus că nu se vor da din fața porții, chiar dacă șoferul autobuzului insistă și forțează intrarea în acest moment în curtea liceului. S-a apropiat foarte tare de părinți, se pare că polițiștii se luptă la propriu cu aceștia pentru a-i da la o parte. Se pare că nu reușesc, părinții sunt extrem de hotărâți, au susținut că nu li s-a prezentat niciun document legal și nu ar avea voie să intre persoane străine în curtea liceului. Nimeni nu le-a prezentat niciun act, nimeni nu le-a dat nicio explicație. Acesta este și motivul pentru care sunt atât de determinați. Este în continuare scandal. În momentul de față, Daniel, înțeleg printr-un comunicat care a ajuns de asemenea la noi că lucrurile se întâmplă pe 2 paliere.
Pe de o parte, procurorii de la parchetul Tribunalului București ridică înscrisuri și obiecte în anchetă privind această fraudă la bacalaureat la liceul Bolintineanu în interiorul liceului. Sunt în acest moment. Nu se fac important de spus percheziții asupra elevilor sau a profesorilor, însă vedem ce se întâmplă acolo în fața liceului. Nu am înțeles întrebarea. Cert este că sunt în continuare nemulțumiți, s-au lipit de spatele autocarului, părinții nu vor să permită accesul acestui autobuz. Nu știm exact ce se întâmplă în interior, știm că polițiștii au intrat și verifică acea listă și vor să-i ridice pe acei elevi. Nu știm exact ce alte obiective mai au procurorii sau polițiștii. Daniel, ce spun părinții? Ce spun părinții? Auzim acolo pe fundal. Vrem să auzim și ce spun. Uitați-vă cum suntem împinși. Ăsta-i stat de drept, o să vină scutierii. Ce urmează? Uitați-vă, părinți bruscați, omul are copilul înăuntru și nu-i spune nimeni de ce este înăuntru. Adică să ne bucurăm că a ieșit al meu și n-a ieșit colegul lui de bancă. Nu-i normal. Ăsta-i... Să ne spună și de ce n-a ieșit. Asta cerem, să ne spună de ce nu iese colegul de bancă. Uitați-vă ce se întâmplă. Uitați-vă că l-a arestat. Nu se poate, măi, vă bate joc. Nu se poate, vă bate joc. Asta-i bătaie de joc. Luați pe cine a apucat și mulțime ca să Băi, uniți-vă, că nu sunteți în nici. Ce v-a făcut omul ăsta? Uniți-vă! Băi, oraș! Dar ce pot să facă ăștia? Uniți-vă că nu e uneală de asta! Suntem restul lor! Băi, mă! Lasă-l, bă, că merge, îl cunosc! Nu-l duc, doamna Nicher, vină mă să vorbești cu mine, ce-i? Nu mai prindem cu copii, ce facem aici? Unul dintre părinți a fost ridicat de polițiști tocmai pentru că acesta a fost foarte vehement un pic mai devreme și chiar s-a îmbrâncit cu polițiștii care încercau să-l dea la o parte din spatele autobuzului. Daniel nu reușește să văd dacă acel autobuz a reușit să intre în curtea liceului. În acest moment a reușit să intre, a reușit să treacă de barajul format din părinți și chiar acum intră în curtea liceului Dimitrie Bolintineanu. Cu greu a reușit să intre, părinții nu au reușit să-i oprească. După cum v-am spus, chiar unul dintre părinți a fost bruscat și s-a îmbrâncit cu polițiștii de aici, de la liceu. A fost un moment în care părinții au sărit cumva. S-au adunat foarte mulți oameni, ei sunt în continuare supărați și este posibil ca în orele următoare scandalul să nu ia o pauză aici la liceul Dimitrie Bolintineanu. Se pare că polițiștii nu reușesc să facă față cu brio situației, nu reușesc să-i controleze sau să-i stăpânească pe părinți. Totuși, până acum, nimeni nu a venit cu un motiv concret pentru care acești copii ar fi duși la audieri. Fără să mă filmeze, hai mergi. Da, urmărim, Daniel, ce se întâmplă acolo. Intervii, te rog, de fiecare dată în momentul în care ai informații noi. În continuare, Marius Nistor alături de noi prin telefon. Domnule Nistor, așadar, îmbrânceli, părinți disperați în fața liceului, de asemenea un autocar care a pătruns cu foarte mare greutate în curtea liceului, autocar care îi va prelua pe cei aproximativ 100 de elevi care vor fi audiați așadar la DGA și la Poliția Capitalei. Nu este normal ce se întâmplă văzând imaginile de undeva din afară. Comentariul dumneavoastră, vă rog. Nu pot decât să remarc faptul că avem de-a face cu un spectacol de mare amploare, foarte bine regizat de cei care au dat comanda
declanșării acestuia, cei care, prin astfel de acțiuni, încearcă să justifice de ce n-au alocat banii necesari educației pentru motivarea resursei umane. Este groteș ce se întâmplă. Este inadmisibil. Sunt de acord că cei care au greșit trebuie sancționați conform prevederilor legale. Dar tipul acesta de acțiune cu autobuze aduse de către organele statului, autobuze care trebuie să-i ridice pe dască... O secundă, domnule Nistor, le spun telespectatorilor că urmărim în acest moment îmbrânceala care a avut loc între unul dintre părinții prezenți în fața liceului și forțele de ordine. Iată. Nu se poate, măi, vă bate joc! Nu se poate, vă bate joc! Asta e bătaie de joc! Luați pe cine a aplicat în motive ca să nu se la muncă, nu se poate! Ascultăm în acest moment și declarații se fac din partea Poliției Capitalei la Liceul Volintinan. Merge! Bun, deci vorbim despre verificări care se fac în acest moment de către polițiștii și procurorii bucureșteni. Este o acțiune, după cum cunoașteți, în desfășurare, în cadrul dosarului care a început a fi instrumentat în urmă cu o lună, cum vă spuneam și dățile trecute. S-au desfășurat activități chiar luni, după cum bine știți. Vorbim în acest moment despre verificări. Vreau să vă spun faptul că nu au fost percheziționate în anumite camere sau anumite locuri din incinta liceului. De asemenea, copiii nu au fost percheziționați, a discutat cu fiecare în parte, au fost întocmite anumite liste. Suntem în acest moment aici pentru a pune în executare mandate de aducere emise de instanță. Punem în acest moment în executare mandate de aducere emise de către instanța de judecată, dar încercăm să obținem... Vă rog, lăsați-mă să prezint. Lăsați-mă să vorbesc cu dânsii și vorbesc și cu dumneavoastră, da? Deci s-a discutat cu fiecare copil în parte, i-a fost prezentat mandatul de aducere. Vreau să vă spun faptul că fiecare din colegii mei a discutat cu fiecare copil. Cei care au avut probleme chiar au fost lăsați să plece acasă. Și pot să vă aduc aici în discuție cazul unui copil care suferea de diabet. A fost lăsat să plece urmând ca acesta să fie chemat la audieri la o dată care se va stabili de comun acord, dar la o dată ulterioară. De asemenea, am avut un copil care la ora 13 ne-a spus că trebuie să participe la un concurs. De asemenea, și el a fost lăsat să plece, s-au luat datele de identificare, dar numărul de telefon, s-a discutat cu părinții acestuia, au fost lăsați să plece, să poată să-și desfășoare activitățile pe care le-au de desfășurat. Restul copiilor, aproximativ 100 de mandate de aducere, restul copiilor, după cum ați văzut, vor fi transportați cu mai multe autocare, o parte la sediul Direcției Generale Anticorupție, la sediul de pe șoseaua Olteniței, ceilalți vor fi aduși la sediul nostru, la sediul Direcției Generale de Poliție a municipiului București, de pe calea Victoriei. De asemenea, venim și acum în sprijinul părinților. Am pus la dispoziție și un număr de telefon 021 315 3534, să sune părinții la acest număr de telefon, să solicite colegii mele de acolo să le facă legătura la interior 22181 pentru a discuta cu colegii mei aflați acolo, le spun numele copilului, iar colega mea aflat acolo la dispecerat le va spune unde este copilul, dacă se află la sediul Poliției Capitalei, dacă se află la sediul de DGA. Așteptăm părinții să vină acolo, am colegii care sunt pregătiți să-i întâmpine, să discute, să le explice care este situația. Exact, aici vreau să subliniez acest aspect. Deci copiii nu sunt reținuți, copiii nu sunt arestați. Am văzut că s-au lansat în spațiu public zeci și sute de astfel de zvonuri. Nu este adevărat. Copiii sunt aduși, discutăm cu ei pentru a afla anumite aspecte de natură să ne ajute să rezolvăm cât mai repede acest caz. Pentru că știți foarte bine că urmează vacanța, de aceea i-am și adus să discutăm cu ei, procurorii să discute cu ei pentru a rezolva acest caz și pentru că dorim ca acești copii să plece în vacanță, să se bucure de vacanță după aceste momente foarte grele. Toți de pe listă sunt majori? Nu pot să vă ofer această informație în acest moment. Se procedează dacă sunt minori. Meargă la ei, poate sunt copii minori. În acest moment copiii sunt luați. Da? Vă spuneam mai devreme, au prezentat buletinul de identitate, o parte vor fi trimiși la DGA, o parte vor fi trimiși la noi la sediul Poliției Capitalei. Acolo vor fi preluați de alți colegi și vor fi audiați de procurorii bucureșteni. Până în acel moment
părinții pot lua legătura cu ei telefonic. Dacă nu, și am înțeles. Dacă sunt minori, pot fi soțiți de părinți? Pot fi asistați, da? Deci pot fi asistați de către părinte, da? De către tutore sau reprezentantul legal în momentul în care sunt audiați. Deci împotriva copiilor nu a fost luată nicio măsură preventivă privativă de libertate. V-au oferit colegii mei. Să discut, lăsați-mă să termin cu domnii jurnaliști și o să vă spun după aceea cum puteți să luați legătura. Am și colegii aici de la biroul de negociatori și de la serviciul de prevenire, da, deci colegii mei sociologi care sunt aici la fața locului și discută cu părinții. Vă dați seama, ei sunt foarte mulți, noastră sunteți foarte mulți, discutați cu colegii mei, ei sunt aici ca să vă sprijine, să vă spun exact ce se întâmplă în acest moment, să vă ofere acest număr de telefon fix al centralei. Și cu ce rezultă numărul ăla de telefon? Și veți merge acolo și veți discuta cu copiii acolo, la sediul Poliției Capitalei sau la sediul DGA. Copiii sunt aici, li s-a asigurat asistență. Bineînțeles, sigur că da. Mâncare, apă și așa mai departe. Pe ce criterii s-au întocmit aceste liste? Deci au fost 56 de elite care au dat bacalaureatul. De ce doar 100? Instanța de judecată competentă material să judece această cauză, da, a emis mandate de aducere pe numele persoanelor care pot oferi informații de natură să ajute organele de poliție și organele de cercetare penală să soluționeze cât mai rapid, să soluționeze cu celeritate această cauză. Repet, deci nu vorbim de dosare penale, nu s-a luat nicio măsură preventivă privativă de libertate împotriva copiilor. Înțelegeți? Bineînțeles, și la audiere și cu... De ce nu-i lăsați să plece și fiecare să vină cu părintele? Este măsura care a fost dispusă de organele de cercetare penală. Poliția Capitalei... Nu s-a reținut nimeni. Poliția... Deocamdată sunt reținuți de dumneavoastră. Nu sunt reținuți. Nu sunt reținuți. Eu vreau să vină. Măsura reținerii este o măsura reținerii este o... Deci eu sunt aici ca să vă explic și în primul rând pentru dumneavoastră sunt aici. Eu vreau să-mi iau copilul, să vin cu el eu personal. Îmi spuneți unde trebuie să mă prezint pentru să dea declarații și vin eu cu el personal. Nu se poate acest lucru pentru că au fost... Nu sunt reținuți. Păi nu sunt reținuți. Păi atunci cum nu sunt reținuți dacă nu... Deci există instituția conducerii la sediul unei unități sau la sediul unui organ de cercetare penală. În acest moment ei sunt conduși la cele două instituții pe care vi le-am spus mai devreme, în baza acelor mandate de aducere emise de Tribunalul București. Bun, iar acolo vă puteți întâlni cu ei și puteți discuta. De asemenea, dacă au telefoanele la ei, deci nu este vorba că au făcut sau nu au făcut infracțiune. Doamnă, s-a dat mandatul de aducere. Bun, dacă alte întrebări mai aveți ca să pot să discut. Lăsați-mă să termin cu dânsii și discut și după aia cu dumneavoastră. 20 de secunde termin și vin și discut și cu dumneavoastră. Vă rog, dacă mai aveți întrebări, să putem să discutăm cu părinții. În acest moment sunt aduși, deci nu au calitate de învinuiți, nu au calitate de inculpați. Ei sunt aduși în acest moment ca să discutăm, să vedem dacă ne pot oferi informații, să putem soluționa cauza. V-am spus și mai devreme. Aceasta este măsura care s-a dispus. Poliția Capitalei se află aici la fața locului pentru a pune în executare o dispoziție a unor organe superioare. Toți copiii sunt în regulă, am vorbit înainte să ies aici să discut cu dumneavoastră. Am înțeles că până în acest moment nu au fost copii care au avut nevoie de asistență medicală. Este și acolo la fața locului, vă spuneam, un coleg de la biroul psihologic, un negociatorul șef al Poliției Capitale, care discută cu fiecare copil în parte. Înțeleg că existau niște liste pe care apărau niște nume de copii, anumiți copii care au fost opriți acolo înăuntru. Exact. Cum pe ce bază au fost? Pe baza mandatelor de aducere. Deci instanța de judecată a emis mandate de aducere și pe baza acestor mandate s-a întocmit o listă, iar colegii mei așteaptă fiecare copil în parte, se prezintă cu buletinul și s-a stabilit dinainte care vor merge la sediul de GHA și care vor merge la sediul de GPMP. Această măsură a fost luată strict din punct de vedere administrativ, adică pentru a ne putea descurca cu spațiul. O parte la Poliția Capitală. Nu, repet, în acest moment nu sunt învinuiți, nu sunt inculpați. Se discută cu ei pentru a putea obține informații care sperăm să ne ajute la soluționarea cât mai rapidă a acestei cauze.
Nu, trebuie puse. Vă spuneam, nu este vorba că pot refuza sau nu pot refuza. Noi am venit în sprijinul lor și vă povesteam cele două cazuri de mai devreme. Copilul care suferea de diabet și a fost lăsat să plece acasă și va fi chemat la o dată ulterioară, precum și copilul care spunea că are un concurs la ora 13, de asemenea a fost lăsat să meargă acasă și îl vor chema colegii mei săptămânile. Dar dacă este un copil care refuză să vină, spune că nu vrea să vină, toată lumea trebuie să meargă la toată lumea. Dacă există într-adevăr o justificare, repet, suntem aici ca să-i ajutăm și ca să-i sprijinim. Suntem aici în primul rând pentru ei. Judecătoria, ce bază a emis această hotărâre? Nu, eu nu pot să vă ofer această informație, eu reprezint Poliția Capitalei. Au fost câteva incidente ceva mai devreme aici. Termin și mă prezint. Au fost câteva incidente ceva mai devreme aici. Nu sunt incidente, până la urmă suntem oameni și înțelegem și noi, sunt părinți și știți foarte bine ce toți avem unii avem părinți, unii avem copii și știm foarte bine ce înseamnă acest lucru. Tocmai din acest motiv și în momentul în care s-a plecat de la sediul unității, am discutat și am spus că mai mult ca în orice altă situație să dăm dovadă de înțelegere și de înțelepciune și de tact. Câte forțe de ordine au venit aici din partea Poliției Capitale? Au venit, pot să mă refer la polițiști, au venit un număr de polițiști suficient pentru a executa acest lucru. Nu e bine, normal. Cei de la televiziune, vă rog să mergeți într-o parte. Televiziunile, vă rog frumos, rămâneți într-o parte. Mergeți de la cablu și televiziunile, mergeți într-o parte. Deci am zis să vorbesc să vă rog frumos. Ok, da. Bine, al doilea. Avem sunet? Dați-vă într-o parte de frumos. Mergeți în braț. Vă rog să treceți mai în spate. Rugați frumos, da? Da, vă rog frumos să treceți mai în spate. Pe urmă îl puteți aștepta liniștită, da? Pe scurt, așadar, explicațiile din partea Poliției Capitalei: copiii nu sunt reținuți, nu sunt arestați, nu au calitate nici de învinuiți, nici de cum nu se pune această problemă, mai mult decât atât, aceasta este măsura care s-a impus pentru a-i interoga atât la sediul Poliției Capitalei cât și la DGA. A fost explicația dată de Poliția Capitalei. În continuare, Dan Constantin de la Jurnalul Național alături de noi prin telefon. Bună ziua, vă mulțumesc pentru intervenție. De asemenea, le spun telespectatorilor că vedem un alt autocar, tot din partea Ministerului de Interne, dacă nu mă înșel, care intră în curtea liceului Bolintinanu. Ar fi cel de-al doilea autocar care să-i preia pe elevii care s-au aflat pe acea listă adusă de polițiști în dimineața zilei de astăzi și care, vă spuneam, vor ajunge în două centre, la DGA și de partea cealaltă alții la Poliția Capitalei. Domnule Constantin, vă întreb așa: nu exista o altă variantă care să fie tolerată și de părinți și de copii în acest caz și să nu pară interpretat așa ca un abuz? Pentru că asta spuneau într-un glas părinții de la Bolintinanu. Ceea ce fac polițiștii este un abuz. În primul rând, cred că asistăm la cea mai josnică operațiune declanșată de o instanță din România. Este o acțiune împotriva a 100 de copii. Ați văzut de câte ori a spus reprezentantul poliției: sunt copii, sunt copii, sunt copii și suntem aici să-i protejăm. De fapt, este atrasă poliția într-un joc extrem de periculos. Să nu uităm zona unde se află acest liceu, în Rahova, unde oricând pot naște conflicte stradale fără prea multe explicații. Cred că este o încercare de a provoca și de a incita masele, oamenii, pentru a protesta în primul rând. Maniera asta în care s-a făcut în văzul lumii, cu 100 de mandate de aducere. Ce fel de anchetă e asta în care sunt implicați practic toți elevii de la un liceu care dau bacalaureatul prin hotărâri ale tribunalului? Ați văzut cum explica poliția: voi trebuie să-i aducem, că altfel copiii pleacă în vacanță, că este problema... Da, a fost unul dintre argumente, domnule Constantin, că a fost modalitatea gândită pentru că după aceea urmează vacanța și e mult mai ușor să obțină aceste declarații de care spun polițiștii că au nevoie pentru a finaliza ancheta în modul acesta. Este o operațiune de manipulare, de a stârni, de a induce frica. Asta este marea problemă pe care ne-o transmite această operațiune. Deci nu mai avem limite,
copiii pot fi supravegheați, elevii pot fi supravegheați și ascultați. Este o operațiune pregătită din timp. SRI-ul a făcut înregistrări în urmă cu mai bine de o lună, a început să pregătească și să monteze această operațiune care vedem astăzi un vârf de expunere, așa încât trebuie să înțelegem că suntem peste tot supravegheați, peste tot ascultați, nu există limită de vârstă, nu există limită de număr a persoanelor care pot fi incluse într-un proces. Care este diferența între vameșii ăia care erau aduși cu elicopterul, cu oamenii care erau scoși din biserică pentru a fi cercetați la referendum? Acum se trece la elevi, la copii de 18 ani sau sub 18 ani care dau bacalaureatul, un conflict cu părinții acestora. Pe de o parte au fost și 37 de profesori. Asta uităm, altă operațiune de investigare care a durat toată noaptea din 1 iunie. Lucrurile iau o turnură extrem de gravă, după părerea mea, și cred că cineva ar trebui să înțeleagă că nu este cazul de la Bolintineanu aici. Cazul este foarte extins și se încearcă de fapt decredibilizarea unui sistem. Ținta cred că este ministrul educației. Să legăm de faptul că peste puțin timp încep derularea fondurilor europene, sunt câteva sute de milioane pe care acest ministru trebuie să le deruleze și... Vă întrerup, domnule Constantin, premierul face declarații pe situația de la Bolintineanu. Polițiștii nu trebuie să ia niciun elev cu forța, să facă bine procurorul, să îi citeze. Ce asta? Luăm copii cu autobuze, suntem iarăși pe vremea lui Morar, și pe vremea comuniștilor, cu luați oameni. Eu am întrebat, nu trebuia să fiu eu informat, dar acum am întrebat, înțeleg că nu există mandat de aducere, deci dacă nu există mandat de aducere, să facă bine, să facă citație procurorul care are dosar. Am ajuns aici, domnule prim-ministru. Ce veți face ca să... Eu ce să fac? Eu nu am eu treabă de administrarea justiției, o să vorbesc cu ministrul justiției, să discute cu procurorul general pe calea ierarhică. Dar, repet, nu trăim în vremurile lui Daniel Morar și ale comuniștilor să luăm oameni de pe stradă, și cu atât mai puțin copii. Despre Petre Leonard, ați auzit, domnul Ponta? Petre Leonard era profesorul de religie care strângea banii pentru șpagă și consilier în cadrul primăriei sectorului 5, City Manager. Nu, îl cunosc. Da. Altceva. Comisia ce ați discutat? Nu, am participat și eu destul de puțin, din păcate, însă am răspuns la întrebările legate de rolul guvernului și al primului ministru și cred că e foarte bine să dăm toate explicațiile necesare. În toamnă vom... Așadar, premierul Victor Ponta, polițiștii nu fac bine ceea ce fac, nu trăim în vremurile lui Daniel Morar să ridicăm copiii, să-i urcăm în autobuze și să-i ducem la poliție. Am întrebat și se pare că nu există un mandat de aducere, motiv pentru care copiii ar trebui să fie chemați cu citație. Domnule